day one of feeding the chickens. What should I get? Oh. Ta-da! The dogs. Yeah. Yeah. Whee! Cookie. Now back to the chickens. They are eating. Let's put a prank on it. Who is eating? So I package but the bait. Come on. Let's see. The chickens. So this one. Now. New one. Now. Let's catch one by its tail. Doggy, but no distractions to this mission. This one has chicken eating. If a chicken eats, they are doggy eating. Ready. Now, yeah, I know it. No. One chicken. Boom! Yeah, my native language is Romanian. I know that. This chicken is sitting there. Ooh. Catch a chicken bite. The chicken. Another chicken. Oh. We are fighting. Let's go. Oh man, why do chickens cost the only a dog? Why do chickens cost the dog? What? Because they need to lay the egg there. Two chickens. Oh, plank. You have equipped plank. Ah. Did it go? Yes. Now. Let's see. Ooh. He is dumb. No, he is bad. No. Let's get stick. We have a good stick. Yeah. No. Oh. What do chickens? What do chickens cost the road? That's because I love feed eggs. Woo! One chicken left. No more chickens left. Let's see.
this part is gone. Eat, do something. Yes. Yes. Eat. Aici. Okay. I have to put the chickens on. Third last but now chicken tail holding to them. We las? Okay. Now he said that he wants to bet them. Go. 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 Come on. Leave. You go, frunză. Acum mănâncă. Ce mănâncă, mă? Frunză? Deci nu le-am mai dat din alea. Le-am mai dat din alea, tătaie. Ai, oi. Ce pus mă asta? Mănâncă. N-am pus-o. Mănâncă, gata. Dar ce? Cățelul? Da. Cățelul? Fugi! Bă, că te lovezi, mă. Uite, mă. Vrea să iasă? Da. Ah. Tu-ți gura, mă, de mă, ce mă ciupiți. Te ciupește. Dar ce mănâncă? Nu da pe mine. Ce vrei să faci? Le închizi? Ah. Le bucket. A fost cald, Water. te-a băut apă. Dirty but no chicken spray. Poți să-i dau apa asta lui Lăbuș? Nu că răbușoară. Păi poate vrea de aici, din găleata asta. Băi, da, încoace. Poate vrea din găleată. Nu e din Nu găleată. știu. S-a căcat în mâncare. Dar stai un pic, să iau puțin apă din găleată. Dă-mi coagă. De ce nu puteam să-i dau de aici? Păi nu de acolo. Gata, pui. Ce faci, mă? Ce are? Lăbuș. Vă feci. Lăbuș. Come. Oh, you're searching for Le Bon. Le Bon. You're gonna get footage of Dougie.
He wants to eat me. Ah. La bouche. La bouche. La bouche. Bone. He is bone. La bouche. La bouche. Bone. He is getting it home. The bone. Ah. You beat me. Now I do. Come on. Get up. No. No. If you don't want to get up, I have to get you up by the paws. Era DG6. Ia-mă pe aia. Crede să vârstă, așa. Haide, taie. Gata programul. Taie, gata programul. I have to get home. Să spune, Mariana. Mamă, iar a transpirat ăsta, iar trebuie să schimb tricoul. Doamne, de unde tricoul? Da, de la mine. N-ai cum să-i dau. Îl schimb de 4 ori pe zi. La baie, telefonul mie la baie să te speli pe mâini. I am done. Lasă că mi-ajunge, uite, am și carnele aici. Uite, un strui din grădină. Vrei cârnați sau pari? Dacă nu se poate, hai par. Nu mă, dă-i un cârnat de la mine. Bine. Un. Ia tu tăiți un cârnat. Nie. Ți-l pun cu pâinică? Da! Yes. I am so thirsty. I got juice and water. Me water bottle. Îl mănânci așa în pâinică? Da. Da, nu o fac fără, te rog. Îmi pare rău, Ei, mijloc. A bottle of juice. Nasty. Peach. Wow. Ia. La mama, stai aici pe pătuși pap. Ok. Iubirea mea. Că n-am nimic cu tine, pe mine mă doare mijlocul rău, n-am nimic cu tine. Ca să înțelegi, da? Da. N-am nimic cu tine. Something. N-are mama eu. O mai îmi doare mijlocul. Lesipiti-sip. Papă ca să te schimb, mama. Ok. I am. Papă să te schimbe, mama. Ok, da, mi iau telefonul. Da, iubita. Mi-au telefon. Nu telefon. Da, băltăcilă.
Te-ai bâltăcit tu în gârlă? Da! Ce-ai făcut? Ai dat drumul la gârlă? Nu, am blocat-o. Ai blocat gârla. Pe cum se blochează, mamai? Păi pui o piatră ca bloc, așa, și se blochează. I put it down in the... Și-a venit apa la ei? Da, și s-a blocat. Ah. Și când dădeam drumul, se ducea apa cu putere. Și mai puneam și frunze ca bărcuțe Și? și bețe și s-au dus. Și se chinuia să scoată tuc-tuc. Da. Și tu te jucai. Nu, pe cât veneau mă jucam. După ce mă jucam, mă duceam la ei. Let's watch something. Te-a lăsat pe jos, nu mai e? Nu, am stat în genunchi. Nu în genunchi, pe vine, voiam să zic. Te-a dus tătăița acasă,